Bine ați venit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 17-23 august, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Pești, această lectură este de asemenea și pentru voi. Nu uitați, dragilor, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, înainte de a începe, vreau să le mulțumesc din suflet celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin fiecare like, fiecare comentariu, fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Iar cei care sunteți noi pe acest canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, haideți să vedem care este energia generală pentru voi, dragilor din Pești, în săptămâna 17-23 august. Să vedem. O energie de pământ. Haideți să vedem și ce anume va pune în mișcare această energie de pământ. Ce planetă va pune în mișcare această energie de pământ? Pluton. Pluton. Haideți să vedem și cum se va manifesta. Se va manifesta cu energie masculină de rac. Tot o zodie de apă, la fel ca și voi. Dragilor, dragi, la voi această săptămână e o perioadă în care, într-adevăr, vreți sau veți fi împinși, cel puțin, și dacă nu vreți, pentru că l-avem pe Pluton. Vă împinge către stabilitate, către practică, către ceea ce contează și către niște rezultate mai pe termen lung. Acum, Pluton aici, să știți că, dat fiind că avem și această energie masculină de rac, probabil că unii dintre voi aveți o anumită teamă vis-a-vis de durere, vis-a-vis de moarte, vis-a-vis de lucruri care în general creează o stare de frică, dar duse un pic la extrem. Lucru care probabil că pe unii dintre voi vă face să fiți foarte retrași, să vă închideți așa în voi. Cred că lectura asta e pentru aceia dintre voi care sunteți așa mai poetici, mai delicați, mai sensibili, mai visători. Dar ce să vezi, vine Pluton și spune, știi ce? Trebuie să evoluezi. Trebuie să te transformi. Și nu oricum doar din gură teorie, modul practic să o faci. Ca să-ți înfrângi anumite temeri, anumite obsesii, anumite frici și să ai curaj să nu mai dai înapoi precum răcușorul atunci când se simte amenințat. Pluton nu vine să ne întrebe, vrei să te schimbi? Vrei să te transformi? Nu. El ne împinge. El nu ne mai dă posibilitatea să dăm înapoi. Te obligă să schimbi. Ne obligă să ne transformăm. Și nu oricum, ci foarte profund. Pentru că te pune în niște situații în care nu ai, practic, aproape că nu ai încotro, decât să faci o schimbare. Pentru că dacă nu o vei face, nu-i problemă, atâta timp cât el își exercită energia, se va repeta situația. Eu nu vreau nici să vă sperii, nici să zice, Domne, dar cine spune asta aici? Așa de rău să fie? Fiecare tratează aceste lecturi, dragilor, în prisma sa, cum le gândiți voi, cum le vedeți voi. Ce pot eu să vă spun este că atât tarotul cât și oracolele nu condamnă și nu obligă. Prezintă energiile, iar ce faceți voi cu ele este
strict treaba voastră. Haideți să vedem acum ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Pești în săptămâna 17-23 august, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem un 7 de cupe, un rege de bâte, justiția, un 5 de monede și surpriza săptămânii. Avem ceva important pe relație. Zodii de foc, Perpecleu Străgetător și aici zodia Gemeni. Haideți să le clarificăm. Clarificăm 7 de cupe. Clarificăm regele de bâte. Pentru dragii mei din Pești, clarificăm regele de bâte. Clarificăm justiția. Clarificăm 5 de monede. Clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să vedem. Așezăm un pic așa. Ce avem aici? Avem un 7 de cupe, niște oferte. Avem aici de asemenea o regină. Haideți să o luăm de aici. Avem împăratul, zodia Berbec, 10 de monede, cineva care are o stabilitate, are o firmă, are putere clar financiară și are și autoritate de putere de decizie. Și avem aici o regină de spade, zodii de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător. Dragilor, dragi, asta îmi poate vorbi de o firmă foarte mare. Nu știu dacă e posibil să fie legat ori de o ofertă la stat sau și o ofertă privată de la o firmă foarte mare. Și voi să fiți puși în situația să trebuiască să alegeți. Dragilor, eu aș vedea cam așa. Dacă nu vorbim de o instituție, da, o companie bine organizată, cu un superior care are putere de decizie, da, deci poate să fie ori instituție de stat publică, poate să fie și o companie foarte bine organizată. 10 de monede vorbește de ceva solid, o stabilitate pe termen lung, o organizație mare. E la fel de important, e o firmă importantă, nu e neapărat ceva mic. Iar regina de spade în această situație, o persoană concretă care poate să aibă rolul de a alege, că e un manager, că e avocat, că e administrator, cineva care analizează și decide. Sau poate reprezenta chiar condițiile foarte clare care trebuie să îndeplinite pentru a ajunge în respectiva companie. Acum, putem avea aici cu 7 de cupe 2 cel puțin sau chiar mai multe variante profesionale, dar cu precizarea că într-adevăr e posibil să nu spune doar ai de unde să alegi, ci ai grijă ce alegi. Pentru că atât împăratul cât și 10 de monedă pot face, într-adevăr, o ofertă să pară foarte solidă, însă regina de spade cere să fie analizată la rece, că e contract, care sunt condițiile, care este salariul, ce responsabilități trebuie să ai și ce se oferă la modul concret. Așa că, dragilor, pe partea asta a muncii, într-adevăr, aveți multe oportunități în această săptămână, dar voi sunteți în situația poate de a alege între ele. Una care într-adevăr poate să vă oferă stabilitate serioasă, cert este că alegerea trebuie făcută cu mintea limpede și nu doar după aparențe. Așa că analizați
foarte bine ambele oferte sau toate ofertele, dar analizați-le și nu vă lăsați duși de fantezie, exact ce vă spuneam. Nu vă îmbătați cu apă rece, pentru că Pluton e aici și ce, dom'le, fii atent. Da? Stai cu picioarele pe pământ. Acum mergem mai departe. Avem pe partea bănuților un rege de bâte, el vine de la, ia să vedem aici, un 7 de bâte și carul, zodia rac. Ce să vezi, ce să vezi. Avem o energie de rac aici. Aici, într-adevăr, văd o energie foarte activă la voi pe partea banilor. E ca și cum ai zice, dom'le, eu trebuie să-mi apăr poziția, trebuie să-mi apăr interesul, trebuie să îmi apăr ceea ce mi se cuvine. Carul scoate în evidență acest lucru, că lucrurile nu rămân blocate, sunt în permanență mișcare. E ca și cum voi trebuie să vă apărați ce considerați voi că vă aparține într-o situație financiară. Ori preluați controlul asupra unei situații financiare și luați o decizie care pe voi să vă ajute să mergeți înainte, sau cu acest rege de bâte e o persoană activă, o persoană foarte hotărâtă care intervine în această chestiune financiară și chiar poate să vă deschidă șansa sau chiar să vă ajute să rezolvați această problemă de natură bănească. Nu văd bani veniți așa fără niciun pic de efort, ci mai degrabă aș spune că voi într-adevăr vă apărați, v-ați apărat poziția, ați luat atitudine și tocmai pentru că ați făcut acest lucru, situația începe să se miște în favoarea voastră. Pentru că ați fost foarte hotărâți. Haideți să vedem acum pe partea relației. Avem justiția, avem un 2 de spade și un om de cupe. Of. Aici este foarte interesant. În relația voastră a existat cel puțin un subiect pe care voi l-ați evitat să-l discutați. Nu știu dacă voi sau partenerii voștri, dar clar aici nu s-a discutat și era ceva care deranja, posibil poate pe amândoi sau doar pe unul dintre voi. Era ceva care nu vă mai convenea, că vouă sau că partenerului, dar nu se discuta. De câte ori apărea în prim plan, și aici intervine Pluton, foarte mult intervine, de câte ori se încerca o discuție pe tema respectivă, nu acum, hai că discutăm mâine, sau hai mă, acum vii cu de-astea, chiar n-am timp acum de așa ceva. Ceva de genul ăsta, un dialog de genul ăsta, am dat un exemplu. Lucru care pe voi sau pe partenerii voștri a făcut, știi, mie parcă nu mai îmi convine. Pot să am bani, pot să am casă, pot să am ce aș avea. Mă, dacă nu am cu cine să discut sau nu știu. Astea sunt exemple care vi le dau eu. E ceva care nu vă mai motivează în relație. Toate astea duc la justiția. Aici avem cu dus și întors. De ce? Pentru că justiția în această situație poate însemna și decizia de nu mai merge, frate. Eu nu mai pot. Și mă duc și divorțăm sau ne despărțim pur și simplu. Ca să fie totul cât mai ok. Sau, că avem cu 2 tăișuri, justiția în această situație să se încerce căutarea unui echilibru totuși. Să discutați până la urmă deschis această problemă care nu s-a discutat. Și în felul acesta să încercați să găsiți o soluție cât mai echitabilă pentru relația voastră. Deci sunt 2 variante. Pentru cei care se regăsesc, desigur, cu aceste mesaje. Dar asta, m-am mai spus, depinde foarte mult de voi.
Cei singuri, vă simțiți foarte însingurați, dar nu e de acum. Ia să vedem de ce vă simțiți voi așa prăpăstioși, așa și de singurei. Avem un rege de foarte multe zodii și multe spade. Multe spade aici. Avem un rege de spade, zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, avem steaua, zodia Vărsător, încă o dată avem un 5 de monede care voi ați rămas blocați în această stare de însingurare, de tristețe, de nu mă vrea nimeni și nu mai... De ce? Pentru că e posibil ca cu ceva timp în urmă, poate chiar foarte recent, cineva nu a reușit să se conecteze din punct de vedere emoțional cu voi, niște așteptări pe care voi vi le-ați făcut vis-a-vis de această persoană și care, din păcate, nu... Poate v-ați creat prea mari așteptări vis-a-vis de această persoană. Acum eu trebuie să vă spun un lucru. Această persoană, indiferent dacă are sau nu legătură cu zodiile de aer, este totuși o lectură general colectivă, este cineva care așa este ea ca persoană. Filtrează, și aici aș putea zice că sunt două variante. Ori filtrează totul prin rațiune, prin logică și nu reușește să arate. Și partea asta care vă place, că voi sunteți semne de apă, de emoție, de sentimente, sau poate o arată, dar într-un mod care posibil să nu rezoneze foarte bine cu voi. Voi v-ați crea niște așteptări, ați avut niște speranțe aici, dar care din păcate au dus la acest 5 de monede. Ați simțit că nu sunteți sprijiniți, ați simțit că parcă nu mai sunteți compatibili din punct de vedere emoțional, posibil chiar și financiar pentru unii dintre voi. Ați devenit temători, defensivi, v-ați simțit izolați sau neînțeleși. Și asta v-a făcut, se pare că v-ați cam izolat complet. Pentru că din 5 de monede dăm într-un alt 5 de monede, deși în această săptămână cumva, parcă aceeași izolare, aceeași însingurare, aceeași stare de lipsuri, de nu vreau să văd pe nimeni, de nu vreau să aud pe nimeni. Eu aș mai spune un lucru la cei singurei. Voi, dragilor, cei care sunteți singuri, poate că ați sperat că această persoană cumva se va întoarce, dar această persoană poate era incapabilă să ofere ceea ce voi ați fi așteptat. Și eu spune că ar trebui totuși, așa cum bine vedem cu Pluton, cu elementul de pământ, că această dezamăgire sentimentală din trecut, care se pare că încă vă influențează și în săptămâna următoare, este, cum să spun eu, ar trebui să fie ca o trezire pentru voi. De ce? Pentru că e clar că e de ceva vreme, pentru că se persistă cu 5 de monede. Și dacă voi încă mai sperați ori la revenirea acestei persoane, poate ar fi momentul, poate că ați mai avut o ocazie să schimbați ceva în viața voastră. De asta spun că Pluton aici parcă nu vine, îți va repeta aceeași chestie până când voi va trebui să faceți schimbarea necesară. Pentru că o să vă arate mereu același lucru. Dar, desigur, cum o spun mereu, depinde foarte mult de voi. Și avem aici surpriza săptămânii, un as de cupei, ce să vezi. Dar de unde provine? De la
Arcanul major, diavolul. Nu știu dacă zodia Capricorn vă spune ceva. Eu aș spune, sau cel puțin așa aș vrea să cred. La voi, dragilor, surpriza săptămânii este atât de puternică. De ce? Pentru că voi chiar aveți șansa să vă desprindeți de ceva toxic. Că e un obicei, că e un tipar, că e o persoană, că e o legătură, că e o situație. E ceva de care pe voi vă costă sau vă costați să vă desprindeți. În această situație, ceva ce pe voi v-a ținut foarte puternic legat, cumva parcă reușiți să vă desprindeți către ceva nou, către o conexiune nouă, către o emoție nouă, către o oportunitate nouă, o veste, o ofertă care vă redă speranța într-o situație în care voi vă simțeați blocați. Putem vorbi chiar și de o persoană. O persoană care, sau o situație care poate, mai puțin aș spune, poate reveni, dar de data asta într-o formă cu totul și cu totul diferită. E ceva care pe voi v-a ținut foarte captiv și se deschide ceva nou. Cumva parcă tocmai din ce ați trăit negativ apare dorința de deschidere și probabil și oportunitatea. Da? Oportunitatea care apare în viața voastră. Haideți să vedem și mesajul final pentru dragii mei din Pești, săptămâna 17-23. La voi ca și cred că la Vărsători mi-a căzut acest mesaj. E momentul să tragi niște concluzii. Avem o eclipsă de lună plină, așa că e momentul să concluzionați ceva. V-am spus, Pluton, până nu se renunță la ce nu mai trebuie, la ce e toxic, probabil că în această săptămână, în sfârșit, puteți să finalizați, să găsiți, să concluzionați, să găsiți răspunsul definitiv la ceva, la cineva, pentru a putea merge mai departe. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă tare mulțumesc că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.